Efectul se numește cea de-a patra revoluție industrială, The Fourth Industrial Revolution. Deci, specialitatea mea este convergența de tehnologii către a patra revoluție industrială. Invitata Alfaber de astăzi este fondatoarea The Impact Institute, care are rolul de a influența reformele politice în direcția adoptării tehnologiilor digitale în toate sectoarele societății sau în toate sectoarele economiei. Cu un doctorat în robotică în Germania, din calitatea dumneaei de consultant pentru afaceri și guverne, din calitatea dumneaei de om de știință, este promotoarea tehnologiilor emergente care au rolul de a schimba modul în care trăim, lucrăm și funcționăm în societatea de astăzi. Vă invit să o cunoașteți pe Dr. Mihaela Ulieru. Bună, Mihaela, îți mulțumesc că ai acceptat să fii astăzi alături de mine. Mă gândeam să începem cu o scurtă prezentare a ta. Pentru cei care nu au avut ocazia să te cunoască sau să audă despre tine, cine ești și ce faci acum? Bună, Alin, și mulțumesc foarte mult pentru această invitație. Aș vrea să spun în primul rând pentru audiența ta, îmi cer scuze pentru că interviurile pe care le dau de 30 de ani încoace sunt toate în engleză, deci dacă nu găsesc vreun cuvânt am să contez pe tine. Cine sunt? Asta e o întrebare existențială. Cred că te referi poate la profesia mea. Bănuiesc. Sunt o româncă, am studiat în România la Facultatea de Automatică de la Politehnică, după care am făcut un doctorat în Germania și studii postdoctorale la Berkeley, care m-au dus în America de Nord. Acum fac consultanță de Information Technologies, după ce am, cum se spune, cucerit scara academică. Am fost profesor, cum se spune, titular și am avut multe laboratoare și proiecte, inclusiv 2 catedre de cercetare, research chairs. Mai mult îmi împărtășesc experiența prin consultanță în tehnologia informatică. Știu că la un moment dat auzisem ceva legat de fuzzy logic, de partea de robotică. Da, deci am studiat la doctorat robotică și fuzzy logic este o ramură a inteligenței artificiale care ne permite mai multă flexibilitate când controlăm roboții. Deci la Politehnică am studiat, cum ți-am spus, la Facultatea de Automatică, System Control. Cu fuzzy logic ne permitem să aproximăm distanțe, să putem să umanizăm tehnologia, dacă pot să spun așa, pentru că variabilele nu mai sunt 0 și 1, dar pot lua o infinitate de valori. Dar ce fac acum este legat de ultimele tendințe, sau nu știu cum se spune în română, scuză-mă, ale tehnologiei, iar asta este convergența tehnologiilor. Deci robotica acum are nevoie nu numai de inteligență artificială, dar și de Internet of Things, și de blockchain. Și aceste tehnologii se influențează și se magnifică unele pe altele într-un mod exponențial. Efectul se numește cea de-a patra revoluție industrială, The Fourth Industrial Revolution. Deci specialitatea mea este convergența de tehnologii către a patra revoluție industrială. Citeam despre tine că ești una dintre cele 6 femei, cred că, sper să nu greșesc, care trebuie urmărite în industria cripto. Mă rog, asta, fiecare opinie și fiecare top din ăsta clasament e diferit, bineînțeles. Cred că da, este greu pentru mine să vorbesc despre asta, bineînțeles, asta alții vorbesc. Primul rând, numai faptul că s-au menționat 6 femei, da, nu e numai în toată industria cripto, la technology section este vorba.
Deci este destul de clar că nu sunt suficiente femei în tehnologia de cripto, care este absolut dominată de bărbați. E un subiect destul de neaccesibil, cel puțin pentru că nu ne învață la școală, e foarte nou, însă sper că va deveni mai accesibil și mai multe femei se vor aventura în tehnologia cripto. Pur și simplu pentru că asta este tehnologia viitorului. În primul rând, este fundamentul decentralizării. Da? Deci, până acum, toți suntem sclavii centralizărilor, indiferent că este pe Facebook, pe Google. Informațiile noastre sunt utilizate de firme pentru a se îmbogăți ele. Ce face tehnologia cripto? Ne dă oportunitatea să avem stăpânire totală pe identitățile noastre și să dăm valoarea identităților noastre și datele noastre firmelor, chiar și guvernului, numai atunci când vrem noi. Să fim stăpâni pe banii noștri, pe conturile noastre, nu băncile să se joace cu ei și să ne-i piardă, cum s-a întâmplat în 2008, pentru că asta a fost, de fapt, principalul imbold pentru care această tehnologie a fost adoptată, cu Bitcoin, dând oamenilor libertate să aibă stăpânire asupra portofelului electronic. Și această tehnologie te împuternicește pe tine, te face mai puternic și suveran pe proprietatea ta. Pe când, fără ea, ești la cheremul firmelor mari, centralizate, ești la cheremul guvernului, care poate să facă din tine orice vrea și să-ți ia drepturile sau să ți le dea precum depinde de partidul politic care este. Ceea ce permite această tehnologie este de asemenea eradicarea corupției. Probabil că de aia este atâta rezistență din punct de vedere a sistemului care există deja acum, acest sistem centralizat și nu e numai guvern, bănci, cum le numim, the platform cartels, deci toate cartelele astea centralizate care se joacă cu noi și ne manipulează cum vor ele. Dar cu blockchain poți ca să urmărești fiecare tranzacție, cum s-a făcut, dacă e corectă, poți să te duci înapoi și să urmărești asta. Nu mai poți să dai bani pe sub mână, nu mai poți să faci. Deci, practic, e o schimbare radicală. Acum merge treaba și nu numai. Transparentizare totală. Este tot, da. Deci e o schimbare absolut radicală, după cum merge treaba în lume acum. Și le dă, de asemenea, oportunități, cum am început noi discuția, celor de la margini, celor marginalizați, care până acum nici măcar nu au avut un cont. Deci, dacă ai acest portofel electronic, nu mai am nevoie de cont la bancă. Pot să mi-l țin și să-l cheltuiesc cum vreau, dar pot de asemenea să primesc și sprijin, ajutor, cum ar fi un ajutor de la firme, ca să pot să încep eu să fac ceva de la zero. Deci dacă am credit și am deci noi îl numim identitate economică, pot să mă afirm eu și să am demnitate în lume prin faptul că, în primul rând, sunt recunoscută că exist, că se apreciază datele mele, informațiile mele și, în al doilea rând, că pot să primesc sprijin și cei care îmi dau donații, să zicem, care să mă sprijine, pot ca să urmărească acești bani, cum s-au cheltuit, cum i-am cheltuit. Mi-am cumpărat un calculator ca să încep o firmă, am angajat oameni care să facă software și așa mai departe. Deci, fără discuție, blockchain este tehnologia viitorului. Cum a început totul pentru tine? De unde a plecat pasiunea pentru tehnologie? În ce moment al vieții tale? Când eram mică, în România, poate audiența ta își amintește, ne uitam la Star Trek, ne uitam și la Planeta Giganților. Deci, imaginație, vedeam roboții acolo și m-au fascinat. Am vrut să învăț cum pot să construiesc roboți.
de acolo a pornit pasiunea pentru tehnologie. Și m-am dus la un liceu, din fericire, în București, cred că încă mai este, deși sunt mulți ani de atunci, la Liceul de Informatică. Matematică fizică numărul 1 se numea ulterior. Iar la acest liceu am învățat programare. Era ceva care nu oricine făcea atunci, dar pe noi ne învăța din liceu, ceea ce a fost fascinant. Ne învăța programe, pe atunci era Fortran, COBOL, dar am avut niște profesori extraordinari care m-au inspirat și mi-au dat curaj. Și asta m-a dus mai departe la Facultatea de Automatică, unde de asemenea am avut niște mentori extraordinari. Bănuiesc că nu se punea problema atunci de computere, săli de computere sau laboratoare de informatică în liceu? Noi aveam un computer uriaș pe atunci, că asta era, da? Deci tehnologia nu era cu laptopuri și așa mai departe, deci computerele erau uriașe, dar aveam un computer uriaș și aveam console. Și mi-amintesc că atunci în liceu am învățat să tipăresc programele, foloseam cartele perforate, care mi-amintesc că atunci când aveam proiecte, puneam cartelele toate la rând, că trebuiau compilate la rând, într-o cutie mare și odată cutia mi-a căzut și s-a distrus tot programul, a trebuit să tipăresc totul de la început. Erau tehnologii rudimentare, însă a fost totuși extraordinar că am învățat să programez și să tipăresc programele. Acum nu mai folosim cartele, intră direct electronic și e mult mai ușor, dar dacă am, cum se spune, supraviețuit perioada aia de obstacole, acum e chiar, suntem cei mai buni când e ușor. Mă gândesc că a fost o alegere unică în acea perioadă, cu atât mai specială cu cât erai o fată în liceu. Mai erau fete? Era un raport egal între băieți și fete la liceul de informatică? Da, deci, cum să spun, nici măcar nu știu dacă a fost o alegere. Am avut părinți foarte iluminați, pot să spun. Deci, părinții mei m-au îndrumat întotdeauna spre ceea ce am vrut eu să studiez și uneori ghidez fetele să se roage cu păpuși și băieții să se roage cu mașini. Pe mine m-au lăsat să mă joc cu băieții de câte mult am vrut și să fac tot ce am vrut. Și atunci când le-am spus că vreau să învăț despre roboți, s-au interesat. Unde pot să fac asta? Și m-au îndrumat către acel liceu, care era într-adevăr unic. Eram număr egal, cred că chiar poate mai multe fete la liceul de informatică. Nu se făcea nicio distincție în acea vreme. Știu că și eu am făcut informatică și când am făcut eu informatică, noi aveam două fete. Opusul limbilor străine, unde erau unul sau maxim doi băieți. Cam asta erau. Ce ciudat, da. Și realitatea e că și astăzi, da, a crescut semnificativ numărul de fete la liceele de profil și la facultățile de profil, însă în continuare nu există un raport egal sau nu depășesc fetele numărul de băieți. Și eram curios să văd, nu știu, se tot discută de această egalitate de gen în lume și de această discrepanță de gen, în special în domeniul IT. Tu cum vezi partea aceasta? Pentru mine e foarte greu să mă raportez la acea discuție, deși mi-am dat seama pe parcursul carierei mele că există într-adevăr o discrepanță. Nu a fost pentru mine în România, dar în Germania, când am studiat la doctorat, am fost prima femeie în grupul de robotică de la facultatea din Darmstadt. Deci până atunci profesorul meu nu avusese decât băieți la doctorat. Și asta m-a surprins foarte mult, într-adevăr. Dar atunci am aflat că este vorba de, nu știu dacă să numesc o cultură sau cum fetele sunt îndrumate. Acolo, în Germania, erau mai mult îndrumate către ocupații casnice, dar asta nu a fost cazul meu când am fost în România. Mă gândesc că poate s-a petrecut ceva între timp și s-a schimbat și la noi când ai studiat tu. Dar de acord că există acest fenomen, această situație în lume acum.
Ăsta e un motiv pentru care noi facem din ce în ce mai multe programe, deși în România, cred că în momentul ăsta, în companiile IT sau din ceea ce am studiat noi în companiile IT, există o egalitate de gen. Adică numărul fetelor, chiar dacă rolurile lor sunt mai în zona de comunicare, de HR, de, nu știu, ca și team leader, project management, există o egalitate de gen în România în ceea ce privește fete și băieți în tehnologie. Avem niște programe foarte frumoase în care încurajăm fetele să se apuce, să-și descopere pasiunea asta pentru tehnologie. Tehnologia clar a schimbat lumea extraordinar în ultimii ani și s-au întâmplat în toate domeniile foarte multe lucruri în ultimii ani. Și voiam să fac un pas și mai departe și să te întreb cum vezi tu joburile viitorului? Asta nu e o întrebare ușoară, mai ales în situația în care suntem acum în lume cu pandemicul. Am avut ocazia să vorbesc la întrunirea G20 și subiectul a fost exact acesta. O să-l spun în engleză, dar o să-l traduc pe urmă. The Fourth Industrial Revolution and the Future of Work. Deci era exact despre viitorul joburilor și în contextul în care lumea trece acum printr-o situație în care trebuie să fim izolați și să muncim sau să ne întâlnim așa, precum vede acum, care într-un fel e foarte bine și de-aia am studiat mai mult informatica, pentru ca să putem avea aceste tehnologii care pot să ne ajute să facem, cum se spune, telework sau muncă la distanță împreună. Ceea ce s-a observat acum cu pandemia este că firmele de cel mai mare succes sunt firmele care sunt de informatică. Deci Amazon, Google, Netflix, cel mai mult a crescut. Și celelalte au scăzut toate ca valoare pe market. Deci ideea este că s-a observat o tendință care se numește bear market for humans. Nu știu dacă audiența ta, dacă poți să traduci tu, aș aprecia foarte mult. Dar ideea este că la stocuri ai bull market și bear market. S-a observat că nevoia de oameni în joburi s-a minimizat în favoarea automatizărilrilor și a informaticii. Deci tehnologia, dacă poți să o stăpânești, atunci o să găsești un job, ai să găsești de muncă, pentru că asta e ce va crește. Și cum îți spuneam dinainte, efectele exponențiale ale acestei tehnologii nu putem să le anticipăm. Este exact cum s-a propagat pandemia. La început au fost un caz la care ziceai, nu se întâmplă nimic, totul va fi ok. Și peste o săptămână 100 de cazuri, 1000 de cazuri, 1.000.000 de cazuri în 3 săptămâni și așa mai departe. Deci până când s-a ajuns într-o situație în care nu s-a mai putut controla. La fel și tehnologia avansează foarte rapid. Și dacă nu ești pregătit, cum spui tu, din punct de vedere educativ, dacă poporul tău nu este pregătit să întâmpine acest val de tehnologie, atunci firmele din țara ta vor rămâne înapoi. Deși noi avem oameni extrem de talentați în tehnologie în România. Practic, eu știu că sunt cei mai apreciați. La software, da, programatorii noștri sunt cei mai buni. Și avem și firme de vârf, care într-adevăr sunt cele mai bune în lume. Deci nu cred că este o situație, cel puțin nu acum, nu văd că e o situație în care România e mai în urmă a lumii. Cel puțin de aici de unde sunt eu, nu se vede asta. Tu știi mult mai bine, bineînțeles că ești acolo. Însă, pentru că ai remarcat și tu asta în legătură cu firmele din țară, m-am uitat și eu pe câteva firme, nu aș vrea să le numesc, din curtezie, însă care, cum ai spus tu, au numai bărbați. Când mă uit și aici, și acolo în România, eu ca advisor, nu știu cum se spune în românește, poate mă ajuți tu. Consultant. Ca și consultant la aceste firme, când ei vin la mine, că foarte multe firme vin la mine să-i ajut cu una, cu alta, când văd că au numai bărbați, scrollez așa, mă uit pe pagina lor și bărbați,
le spun nu vă supărați, nu. Sau primul sfat pe care îl dau este, haide, vă rog frumos, până angajați o femeie, primul lucru, da? Și sunt atât de multe femei talentate. Nu înțeleg ce se întâmplă, da? De ce femeile sunt lăsate numai în, să zicem, munca din spate, da? De suport. Și nu spun, bineînțeles, un lider trebuie să sprijine. Însă eu cred că trebuie să le și dăm femeilor dreptul lor de a se afirma. Cuvântul curaj poate să fie în mijlocul cuvântului încurajare. Asta avem nevoie. Avem nevoie de o schimbare de atitudine pentru fete, să le încurajăm prin inițiative în care ele au oportunități să se afirme într-o competiție de tehnologie, de exemplu. Aici sunt foarte multe asemenea inițiative care sunt sponsorizate de firmele de tehnologii. De exemplu, în cryptocurrency, la blockchain, we have crypto chicks sau altele. De asemenea, sunt foarte multe inițiative în care fetele sunt învățate să programeze. Deci, încurajare și sprijin prin asemenea inițiative este esențial. Sunt încă părinți în România care își încurajează copiii să aleagă lucruri și facultăți și domenii de studiu pe care și părinții mei mă încurajau la vârsta mea. Du-te la ASE, du-te la drept, du-te la medicină, du-te la armată, du-te la poliție. Nimeni nu-mi spunea du-te și studiază informatica sau du-te și studiază game development, game design sau ceva anume. Și din povestea ta rezultă ceea ce vreau să spun, că e un noroc într-un fel, da? Unde ajungem și cum. Și nu putem să controlăm cum părinții își sfătuiesc copiii. Putem să influențăm părinții, să educăm părinții, dacă se poate așa ceva. Și poate interviul ăsta o să ajute. Ceea ce este foarte important este, într-adevăr, rolul profesorilor noștri, a învățătorilor, a celor care ne ghidează mai departe, deci mentorul care ne ghidează. Ca profesor și eu mi-am dat seama cât de important este, dar și pe drumul carierei mele am avut mentori care m-au ghidat, inclusiv spre informatică m-au ghidat părinții mei pentru că ei m-au ascultat pe mine, ce mă interesa pe mine să învăț despre roboți, era cel mai apropiat. Mai departe m-au ghidat profesorii de la informatică și de asta am ajuns la automatică. Deci este foarte important ca educatorii să îndrume fetele, să le dea viziunea, da? A ceea ce este posibil, nu numai spre ASE sau medicină, care sunt și ele profesii extraordinare, dar și către tehnologie. Deci să nu ne limităm, să le dăm toate opțiunile și să le dăm încredere în ele, fetelor, că pot reuși. Bineînțeles, cum ai spus și tu, depinde de aptitudini. Însă uneori poți ca să-ți și depășești aptitudinile. De exemplu, eu eram cunoscută în liceu mai mult pentru talentul meu la literatură și aveam premii de poezie, eram și la televizor, cu poeziile mele, la taberele de creație din Izvorul Mureșului și toți credeau că voi studia literatura. Însă pe mine mă interesau roboții. Și în ultimul an de liceu mi s-a schimbat profesorul de matematică și noul profesor m-a încurajat foarte mult și chiar mi-a dat un exemplu dintr-o carte de Leibniz, care avea un motto în care Leibniz spunea că unul din studenții lui a renunțat la matematică și a devenit poet. Și Leibniz a spus că acest student nu avea destulă imaginație pentru matematică. Și atunci profesorul m-a inspirat și am zis, păi cum, dacă am imaginație pentru poezie? Nu, asta are nevoie de mai multă imaginație decât matematica. Dar el mi-a explicat că, de fapt, matematica, de asemenea, este un proces creativ. Și mi-a inspirat această creativitate prin care poți să demonstrezi o teoremă în mai multe feluri și să înțelegi fenomenologia din jur, să o încapsulezi într-o ecuație frumoasă
să realizezi frumusețea acestei ecuații și apoi să ai acel eureka moment. De asemenea, este și foarte multă muncă necesară, pentru că îmi amintesc că el m-a pregătit pentru Olimpiada de Matematică și rodeam culegerile de probleme, adică efectiv îmi dădea 300-400 de probleme pe săptămână să le fac, să le rezolv și timpul era foarte mult dedicat muncii, deci inspirație de acord, dar bineînțeles trebuie și un pic de transpirație. dar asta nu se simte în momentul în care ești ghidat și inspirat de un mentor. Mihaela, îți mulțumesc mult că ai fost alături de mine astăzi. Știu că mai ai un interviu la care trebuie să mergi. Apreciez mult. Asta cu 8 martie, da, în fiecare zi am câte un interviu cu încurajarea femeilor și femeile în tehnologie. Îți mulțumesc mult că de fapt, mai mult de unul, de aia, da. Îți mulțumesc că ai alocat timp și pentru discuția cu mine. Te apreciem și te urmărim în perioada următoare pe toate canalele pe care comunici. Îți mulțumim. Mulțumesc pentru invitația, Alin. Mi-a făcut mare plăcere. Numai bine!